Ăstuia o să-i spunem Nicușor. De la ce? De la Brăila. Nu, de la ce vine Nicușor? De la Nicolae. Nicușor. Iar ăluia o să-i spunem Bușor. De la ce? De la Petunie. Bravo, băieților! Hai la mama! Hai la tata, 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 Bușor, de ce faci așa ceva? De ce? Dau bătăiță, dau bătăiță! Adică, mă, i-ai făcut o glumă de mă, poate de râs, mă, gunoiule! Nicușor, mamă, vorbește mama frumos! Gata, prietenași, te rog frumos să mai pui piedică și mâini, da? Copiii trebuie să fie cuminți. Să nu mai faceți asta. Da, ta mi-a băgat covrigul. Nicușor, am mai vorbit asta cu covrigul, te rog. Da. La ustura că erau brașoveni de ea mari cu sare și Bușor, gata, fără covrig, vă rog frumos. Acum că am terminat discuția asta, cred că a venit iepurașul cu cadouri. Ți-a adus iepurașul și lui mami un morcovel, dar îl dă diseară, tati, îl dă. sau mâine îl dă vecinul. Și Bușor. Ia să vedem acum cine a fost cu minte. E Paștele, mă, dezmăți, fac grătare, mănânc melul, sluga cadele până dau un diabet. Măi, tăiete picioare, tăiete, căricior, nu mă mai duc la școală, depresie, Xanax, Prozac, salată băf, mă! Și salata ta de băf și tu stufatul meu de Gata, copii, hai, acum desfaceți cadourile să vedem ce ați primit. Bujor, asta e pentru tine. Ia să vedem ce ai primit. Cred că am primit și sper să fi primit colecția Elia de învelită în piele. Pupa mea, ți piele. Gata, desfă, ajunge. Și asta e pentru tine. Mulțumesc. Oamenii, făcă-mea, Doamne! Ăsta-i mâna destinului, pupația, și destinul tău și tu destinul meu, Doamne! Și tu, Nicușor, hai, ce crezi că e în cutie? Hai, Nicușor, ce ți-a adus iepurașul? Desfă, hai! Prietenași, eu să știți că îl desfac, dar eu nu cred în iepurași, prietenași. De ce, mamă? Nu cred, prietenași, lasă-mă că mi-ați dat țeapă cu grasul ăla roșu care vine și mi-aduce de Crăciun în cadou.